Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi mi-a venit kendama. Ne-am comandat kendama și vreau să fac box opening pe episod să văd cum arată. Aveți chiar cum pe ecran aici kendama pe care mi-am cumpărat-o. Și acum să deschidem. Am emoții. Opa, am emoții. Bun, s-a deschis acolo. Bun. Acum deschidem. Mare, o văd. Jucată. Acum deschidem. Hop. Ia jucați kendama. Am primit un mesaj. Vă mulțumim pentru comandă. Și am primit o mască de protecție, dar nu știu să fac ea. Și aici avem kendama, bă, boys. Sunt curios. Așa trebuie. Dacă am înțeles acum. Bam. Ia uitați-o, băi, chat. Jucați kendama asta. Ce avem pe ea? Avem ceva desen, ok? Hai să deschidem. Am emoții, băi, chat, am emoții. Opa, bă, am scos mobilă, what? Am vrut toată kendama, bă. Ia jucați kendama. Jucați-o, boys. Ia așa. Să facem tața. Ia jucați-o kendama asta. Așa. Frumos. Hai să citim mesajul frumos. Cum kendama. Așa, uitați X100 și că e de la Antold, efectiv. Și că e pot de la Antold. Acum să citim mesajul. Am pregătit comanda de acces corect pentru tine. Dacă ești mulțumit de produsele achiziționate, scrie-ne părerea ta printr-un review pe pagina produsului de pe site-ul EMAG. Vă mulțumim pentru că este de pe EMAG. Chiar o să vă scriu un mesaj pentru că e fainul kendama. O să... Deci, am scris-o pe episod. Acum să încerc eu. Cam asta este kendama. Mie unul chiar îmi place cum e. Trebuie să mă învăț efectiv pentru că nu mă prea pricep. Și acum o să încerc să dau spike. O să mă filmez acum. Bun, și acum o să încerc să dau un motherfucker spike. Să sperăm că dacă dau spike din prima, dați like și subscribe, ați înțeles? Nu dați like și subscribe. Glumesc, o să încerc să dau aici. Uite cum se numește aici, trebuie să le învăț oricum. Hai. Hop, nu. Deci dacă dau acum spike, trebuie să dați like și subscribe. Mamă, am dat spike, fraților, dați like și subscribe. Am și masca, asta dăm să ce îi. Dar hai că o pun pe față să vedem ce este cu această mască. O să deschidem și această mască. Dacă nu deschid o mască asta. Stați așa. Hop. Nu cred că de acolo. Ok, deschidem pac. Nu o să faină de tot. Eu din China. Șun și. Ok. Avem acum și mască. Hai. Hop. Adeu. Că și eu știu să dau spike! Am dat spike! What? Am dat spike. Deci dați like, subscribe, am dat spike. Nu, am dat spike. Trebuie să mai încerc eu încă un truc și cam asta e episodul. Am dat și spike, am dat și aici sau aici, nu știu, nu am dat. Așa aici trebuie să mai încerc eu. Stați așa.
Cam am fost acest videoclip, dacă v-a plăcut, dați un like pentru că mă ajută enorm de mult. Eu m-am dus să mă joc cu Kendama. Iar ne auzim data viitoare cu un nou vlog. Pa!